Da, măi, mă știi, 70. Ia Macau. Ăla e afară, sigur, pe partea aia de... Nu știi spate, dă-o acolo. Bravo. Ia, ataca. Deci dau smoke acolo, da, și incendiară. Da. Dă-i doar... Nu știu, dă incendiară la gaură și dau eu smoke-ul. Iar mă bate să moară gen. Gaură. Moară fata mea. Bă, dar trage prin... Mereu trage pe acolo. Nu mă, nu ai că schimbăm tactica, lasă-i ușor. Lasă-i ușor că acum știu că... Nu cred. Nu cred, ce am mai proști. Vă mor Bă, din fii gură. atent, mă, Gabi, trebuie să dăm un smoke în stânga, un smoke la tunelul din dreapta și molly la gaură și după aia plantezi eu aici, în dreapta. Da, da, gen să nu mai plantezi acolo că face la pic, te știe deja. Da, deci luăm așa. Deci... Ia, plantează tu. Așa. Deci dai smoke la tunelul din dreapta, Gabi. Putu-s familia în gură de retardat. Te pușează de... Îți vine pe acolo. Deja site ăla. Ma. Dar-ți vine afară? Nu cred. Dar poți să vină și de asta. Dă-te. Bravo. Da, mă, ia prin alea? Da, mă. Ăla cum îmi tragea pe mine? Pe aici l-am. N-am bani de nimic. Deci fac Ia, raș pe dau eu ac. Bă, deci dă-mi eu ac, și... Lasă. Mare hece mi-a dat sărăcie.